Bă, nu știu, mă, ce zic, bă, legat de Sapa, de toată nebunia asta. Care e diferența între, nu știu, turism care ajută populația și turism care distruge populația? Am văzut acum un bivol de ăsta care mânca și se urina în același timp. Și am ajuns în miez de noapte, așa, bă, noaptea ca hoții, a venit un microbuz, erau multe femei care mă întrebau taxi, am zis, bă, lasă-mă în pace, mă. Orezul umed se plantează pentru că așa scap de gândaci și de bacterii și de tot felul de nebunii de genul. Asta este atracția principală din Sapa. Niște iubire câinească. Asta e pădurea de bambus. I-am convins pe ăștia să meargă pe drumul mai lung, mai greu. Toată lumea mă urăște. Bună dimineața, prieteni, și bine v-am regăsit. Acum ăsta este drumul spre Sapa. Ce voiam să spun? Bineînțeles că în mintea mea de ADHD s-am verificat să nu fi pierdut nimic de 15.000 de ori și sper în continuare să nu fi pierdut nimic. Doar așa, să se noteze, am ajuns și la biserică. Asta e autobuzul de noapte. Se pare că m-am înșelat. Oameni buni, aparent ăsta este sleeper busul și restul a fost o diversiune. M-am chinuit 5 minute să găsesc unde sunt pontenișii, care trebuie să mă descalț, și sunt aici la picioarele mele, dar n-am loc să stau. Rucsacul, după cum vedeți, e pus aici, că m-am încăpățânat să nu-l pun eu în altă parte. Și cam asta e vibe-ul. Aici e sleeper busul, uitați și acolo, cam asta se vede. Trebuie să văd unde naiba mi încânt picioarele, că nu am ce să fac cu tenicii. Să doarme incomod, că am vrut să plec la economie. Am vrut să dau mai mulți bani, stau la VIP bus. Și na, acum o să vedem, o să văd și eu cum e să fii în autobuz, să dai peste motocicliști, cum eram eu. Toți priveliști aici. Practic am ajuns în Sapa, bă, și mi-e frig. Și am ajuns în miez de noapte, așa, bă, noaptea ca hoții, a venit un microbuz, erau multe femei care mă întrebau taxi, am zis, bă, lasă-mă în pace, m-a apucat să dorm acolo după ce mă zbuciumase autobuzul ăla continuu. M-a luat un om, m-a adus aici, m-a lăsat la locație și acum stăm. Am lăsat bagajul într-o cameră de asta obscură, unde nu se întâmplă multe lucruri, dar mai era un pat acolo, au niște scurgeri. Acum fata asta să mai încălzească recepția. A pus niște cărbuni sau nu știu ce naiba a pus acolo la căldură și aștept, nu știu. Ar fi trebuit să fac un tur sau să fie breakfast aici sau nu știu, nu mi-a mai zis nimeni nimic. Sunt practic abandonat aici, la Sheraton Sapa Hotel. Și doar stăm. Atât. Asta e programul, cum s-ar spune. La 7 o să am mic dejunul, acum e momentan 6 și o să merg până în sate de-astea ereditare, minorități etnice, tot felul de nebunii. Sunt ok, sunt în siguranță. Și mâine, da, la 3:30 o să plec înapoi și îmi las bagajul mare aici. Și eu plec să dorm în Tavan Village, în homestay. De-aia este ghidul pentru astăzi, o minoritate etnică. Hai s-au oprit toți băieții să facă o poză. După cum vedeți, mai viu, mai de asta. Și mergem în nu mai știu ce village, băgăm un prânz. Orașul s-a schimbat super mult în ultimii
ultimii 10-20 de ani. Super multe hoteluri de câte 5 stele, 4 stele, uitați, tot în construcție aici. Și asta se întâmplă. Începem să distrugem natura și tot ce e frumos. De ce? Pentru că vrem să trăim în lux. Țin după noi constant să ne vândă ceva. Odată ce ne vând niște chestii, pleacă acasă. Dacă nu ne vând, nu pleacă. Și stau după tine. Asta e turismul. La cotețărie. Câmpurile de orez, doamnelor și domnilor. Și vin în cascade. De ce? Ai nevoie de orez umed? Există orez uscat și orez umed. Orezul umed se plantează pentru că așa scap de gândaci și de bacterii și de tot felul de nebunii de genul. Și nu mai ai, mă rog, insecte care să-l distrugă. De-aia toată lumea plantează orez umed aici, să nu folosească insecticide. Și eu trebuie băiatul ăla cum hecuiește. Niște soare. Viața e frumoasă. Asta e cascada, doamnelor și domnilor. Cascada din Sapa. Am văzut acum un bivol de ăsta care mânca și se urina în același timp. Un lucru care este de-a dreptul de admirat. Nu știu dacă aș putea. De fapt pot să fac asta, am mai făcut asta. În fine, acum ne adunăm toți și să vă dau așa o mică directivă. Sapa e un oraș foarte, foarte turistic acum. După cum vedeți și acel hotel de 5 stele de sus. Și aici ne-am oprit să facem poze. Deci există turul ăsta și ne întreabă, vrei să faci poze aici, vrei să faci poze aici? Aici e picture point, cum s-ar spune. Și fix la picture point, dacă vedeți, există acolo o doamnă cu o umbrelă care stă să vândă apă. Femeile astea sunt câte 3 care vin în fiecare grup de băieți și încearcă să le vândă câte ceva. Mai e și un copil care la fel vine și încearcă să-ți vândă brățări și toate nebunile astea. Deci până acum, acest Sapa este efectiv cel mai turistic loc pe care l-am văzut și abia sunt aici de câteva ore, dacă sunt și de alea. Și se aglomerează din ce în ce mai tare, din ce în ce mai mulți oameni care stau la poză, la orice. Și nu e, bă, cine știe ce e. E doar extra turistic. Și uitați, și o să mai vină, stai să văd dacă pot să prind, să vede, nici eu nu mai văd acum. Mă rog, sunt foarte mulți oameni pe cărările alea pe acolo și o să aglomereze super, super tare toată treaba asta, până când ajungem în satul ăsta de minoritate etnică, unde o să ni se vândă câte ceva. Ei fac weaving-ul altfel, nu cum am văzut eu acolo în centrul Vietnamului. Femeile astea sunt aristocrate, vorbesc și engleză, vorbesc și toate nebunile și vor să-ți vândă chestii. Încep să-ți vândă așa un bețișor, o de asta, o nebunie, gift for you. Are 3 copii fata asta. Mare harassment aici. Nu te lasă, bă, frate, nu te lasă. De mine știu că sunt sărac și nu mai vin. Opa. I leave on Sunday afternoon. So I have Sunday where I can. Niște sapa, niște copii care dau la sapă cum ar trebui să facă toți copiii, că de-aia sunt făcuți. Și tot ce e aici e cu magazine de astea în care stai să-ți vândă chestii, tot felul de nebunii de astea care vin la tine și spun shopping, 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 shopping și te disperă. Aici băgăm o masă. Asta este atracția principală din Sapa. Niște iubire câinească. Dragii de ei. Catching the good stuff.
Și aici e o nebunie turistică care toată lumea o face, bă, frate. Și masca asta se poartă pentru că au dat foc la gunoi iar și nu pot să respir. Dar da, niște porcării turistice. N-am ce să fac, puteam să stau acasă. Bă, nu știu, mă, ce zic, bă, legat de Sapa, de toată nebunia asta. Care e diferența între, nu știu, turism care ajută populația și turism care distruge populația? Practic stau oamenii, vin, te iau și te aruncă așa, să te uiți în curțile tuturor, bă, să bagi în intimitatea lor, în sărăcia lor, în toată... Nu știu, mi se pare așa un pic grotesc. Și bă, lasă, bă, oamenii, bă, să trăiască liniștiți, mă. Vii tu repede acum și te bagi peste ei. Plus că încurajează toată cerșetoria asta modernă. Că vin și iau vietnamezii, n-au un popor care zice că bă, poate e mai așa un pic mândru una alta și îl fac și te fac ca popor așa să cerșești. Buy for me, buy for me, buy for me. Cu toată minoritatea ta etnică și tot. Și bă, nu știu. Plus că ajung să fie 7000 de mini-hoteluri, mini-resorturi în tot satul ăsta și după aia oamenii nu mai au cu ce să mănânce, nu mai au cu ce să trețină, pentru că sunt ușor dați la o parte și ajunge să fie, nu știu, făcut ca mini-Alpi tot acest oraș, toată Sapa asta. Până acum nu pot zic că m-a impresionat, nu pot zic că mi-a plăcut nici pe departe, adică la fel de mult cum mi-au plăcut multe alte locuri de munte din sud. E doar schemă de marketing 101, ceva de genul. Adică în momentul de față nu pot spun că recomand cuiva să meargă în Sapa, să depune efortul, că vai, e senzațional, nu știu cum. Nu, frate, e maxim chicios. You don't buy from me, you buy from her. Bună ziua și bine v-am găsit la pauza de pipi cu priveliște, tovarăși. După cum se poate observa, m-am dat un pic mai departe de grup, au luat băieții o pauză, am făcut un pipi lângă balta asta că nu se observă. N-am ce să fac, când te trece, te trece. Și e, bă, e drăguț, e drăguț. Din nou, e o priveliște frumoasă. Au săpat ăștia la șanțuri aici pentru câmpuri de orez, vai. Dar na. Și uitați cum este acest sistem de apă. Se scurge dintr-una într-alta, și după aia, bam, raiul broaștelor. Asta e pădurea de bambus. I-am convins pe ăștia să meargă pe drumul mai lung, mai greu. Toată lumea mă urăște. This is, I don't know, I think it's beautiful than yesterday. It's more beautiful. Gata, prieteni, am ajuns în Sapa. Sincer, nu prea aveam ce să filmez așa prea mult, n-am vrut să fiu nici foarte hater, că na, era clasicul tur de străini cu de toate. Acum am vreo oră să apuc să mă plimb așa prin Sapa, să văd cam care e faza. Deci am înțeles, e un oraș destul de chicios, așa un mix de francez cu vietnamez, nu știu cum, super turistic. Uite să vedeți cam cum e până acum. După cum se vede, nimic extraordinar. Și niște semi-căsuțe franțuzești, niște banmiuri. Până acum n-au venit fetele la mine să-mi vândă chestii. Probabil mă simt că sunt sărac și că n-am ce să le dau. Doar mai fac așa un hello timid la distanță. Dar nu mă urmăresc. Și aparent e practica asta, să te urmărească până când cumperi ceva de la ele. Cred că asta e autogara sau gara, I have no idea. Sam Plața. Aici e centru. După cum se vede, na, un Starbucks corespunzător, ca la orice piață. Astea sunt fetele de care vă spuneam. Până nu vând nu știu câte chestii, ele nu se duc acasă. Acolo. Și în rest, pot zic că e ceva care să mă scoată din șosete așa. Niște lounge coffee de asta, PB Hotel. Na, și încolo e mai mult din același lucru. The City in the... nu știu ce naiba spune acolo. Sapa Unis Hotel. Niște Crăciun. Da, nimic extraordinar în opinia mea. Adică nu e cumva diferit de Sinaia mai chicios, aș putea spune. Nu, e nu. Uite, o biserică e drăguță, dar din nou avem biserici și acasă,
care probabil sunt mai șmechere. Și cam mult masaj, multă coloneală, niște șerpărie, după cum vedeți acolo. Dar am mâncat șerpi, știm cum sunt. Mă gândeam să nici nu stez episodul ăsta, să șterg absolut tot ce am filmat, că oricum nu mi-a convenit. Însă, bă, am dat de niște oameni mișto, am dat de niște muzicieni, am mai stat la o vorbă, la o bârfă, germani, culmea, și ceva costaricani. A fost nice. Noi am filmat pentru că n-am avut chef, am vrut să stau și eu mai mult cu ei. Ia să șterg lentilele, că mereu mi se reproșează că nu șterg lentilele. Ceea ce-i drept, nici nu le șterg, sper să vadă mai bine. Și acum stau aici la o cafea, într-un vârf de munte încețoșat. Ce nu se vede, deci asta e priveliștea. Și mai jos, ai șantierul. Deci cam asta e. Sincer, las videoclipul ăsta pentru că, în concluzie, cine vine în Vietnam poate să sară peste Sapa. Sapa e o capcană de turiști, mai mult o să te strice și poți doar să te minți că bă, a fost amuzant, că mi-a plăcut, că nu știu ce. Nu e, poți lejer să trăiești și fără Sapa. E mult prea chicios și nu merită banii. Plus că toată lumea încearcă să te fraierească aici. Așa că bine că n-am fost eu fraierit, să nu fiți nici voi. O zi frumoasă vă doresc. Nu o să mai... O să mă întorc cu autobuzul, cu toate astea, o să mă mai chinui un pic, dar nu cred că o să mă mai filmez ceva. Și mâine merg la grădina zoologică. Așa că ne vedem. La revedere!